Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la un episod de Dead by Daylight. Astăzi vom juca cu ucigașul. După cum bine vedeți aici, am deja rang 15, m-am jucat aseară. Acum, nu e cel mai distractiv să joci ca ucigaș, mai ales că îți găsește jucători foarte greu. Însă avem pe ăștia aici, o să-i distrug complet. Praf îi fac. Hai să dau ready și vară după aia, după mesh, ce parcuri am și chestii. Momentan nu am parcuri. Vreau să fac level și pe ucigaș. De ce? Știți că eu tot am zis în episodul anterior, băi, n-aș putea să joci pe ucigaș, nu știu ce, nu știu ce, da, este într-adevăr. Adică nu e nașpa, dar jocul e făcut să joci ca supraviețuitor. Însă, de ce să nu jucăm din când în când și cu ucigașul? Adică dacă ei mă terorizează pe mine, să-i terorizez și eu pe ei, nu e corect? Am jucat aseară și, bă, e amuzant când începe meciul și îl prins pe unul, cum dă disconnect direct, că softică, e destul de amuzant. Însă, m-am supărat pentru că nu am parcuri pe ucigaș, așa că vreau să fac level up și pe ucigaș, să luăm parcuri. Cel mai mult mă interesează Iron Graspul, ca să nu mai dea wiggle, să scape foarte greu. Iron Graspul, în momentul în care ei stau încărcata, scapă foarte greu, cam asta e faza, nu mai pot să dea wiggle. Adică dau, dar mai greu. Cu 25% la nivelul 1, 50% la nivelul 2 și 75% la nivelul 3. Însă, Wrath e destul de OP. Te faci invizibil, haideți să vă arăt cum se joacă. Deci te faci invizibil, da. Și te duci din generator în generator. Cineva tot trebuie să repare un generator până la urmă. Vreau să vă spun de pe acum că nu sunt cel mai bun ucigaș. E clar, nu? Pentru că joc doar ca supraviețuitor. Deci e posibil să îi pierd foarte ușor. Însă, eu zic că mă pot descurca. Ia, să dau puțin sunetul mai tare. Deja avem pe cineva aici. Dinga linga! Vino la tati! Vino la tăticu! Vedeți? Ne uităm după scânteile astea de pe jos. Ah, nu te du acolo. Nu acolo, nu. Ah, you fucker! Casa asta, dacă cineva vine și-ți face juca aici în casă, n-ai ce să-i faci. Ne uităm repede. Hai la mine acasă, prietene. Nu te mai screme, lasă-mă să te bag în cârlig. De asta vreau să am Iron Graspul, ca să nu mai scape ei din Wiggle. Ok, nu o să stau să-i campez. Asta e strategia mea. Nu mă interesează dacă vine să-l salveze cineva. O să-l prind și o să-l omor la loc. Și eu fac mai multe puncte în felul acesta, înțelegeți? Dacă el scapă din cârlig, îl ajută cineva, nu mă interesează. Nu mă interesează, înțelegeți? Adică e iurea să stai să campezi. Lasă-l, frate, să-l salveze altcineva, să simtă și el bine. De obicei, la rang 20, nu prea se salvează între ei. Dar, posibil. Să vedem. Ne ducem aici. Să investigăm puțin, ia uitați. Uite aici, așa, ia uite. Îl vedeți? După scântei te duci. Tu chiar crezi că eu nu te-am observat? Hai la tati! Și faza amuzantă este că, dacă el scapă din cârlic și tu îl prinzi la loc, faci mai multe puncte. Ceea ce te interesează pe tine, este să faci multe puncte. Și până la urmă, tu ranchezi chiar dacă pierzi meciul. Ceea ce e distractiv, nu? Vedeți că pe tipul ăla nu salvează nimeni și eu nici nu stau lângă el. Și în același timp am prins pe altcineva. Așa că, prietene, hai în curling! Hai în curling! Uite că l-a salvat cineva. Bravo! Bum, mă fac invizibil. Hai să se salveze între ei, prietenii. Să se simtă bine. Ia uite. La casa asta nu prea ai ce să le faci, pentru că scapă foarte ușor pe geam. Însă-l vedem pe fraierul ăsta aici. Prietenii mei, prăcenii mei, haideți încoace, băieți. Faze că m-au cam, mi-au dat jucul aici, a, ba nu uit. Astea sunt și proști, băia să stea în casa aia, pentru că acolo nu am ce să le fac. Uite, o să mă duc după Jake, pentru că e lovit Jake. Trageți? Jake, a, nu, e alt Jake ăsta. Oh my god, e altul. Atât de aproape. Ok, e un început. Uite, aici putea, poate să-mi dea juc foarte ușor. Da, nu știu unde s-a dus. Ne putem uita după scântei totuși. Să vedem. Vedem pe aici niște scântei, pe acolo. S-a băgat aici. Nu. Mai multe scântei. Da, sunt puțin confuz. Nu știu unde s-au dus, ok. Ne facem la loc invizibil.
și mergem să-i căutăm. I-am pierdut acolo, dar e distractiv. Îi bat și fac puncte. Însă, cel mai distractiv va fi când voi avea părcuri șmechere. Dar, ușor, ușor, nu ne grăbim. Facem și level, fac și pe ăsta. Cum joc eu ca ucigaș? Ia uite-mă pe băieți ce fac. Oh, Jacarino! Ce-a scăpat ăla? Fuck, puteam să-l prind dacă eram mai atent. Și acum se duce în casa asta. Și în casa asta n-ai ce să-i faci, pentru că sare în continuu pe geam, știi? Asta e nasol, e urât rău. Unde s-a dus, mă? Habar am unde a dispărut. A intrat cumva în dulap? Na. L-auzeam dacă era în dulap. Mi-a scăpat, ești nebun? Iar. Ok. Dar eu de fiecare dată când îi găsesc sau când îi alerg fac puncte, deci nu contează. Ok, vedem că ăștia dau fail-uri la generatoare. Habar n-am. Mă încurcă foarte, foarte tare faptul că am 30 de frame-uri. Eu sunt obișnuit să joc în 60. Ok, cineva a dat fail aici. Nu văd pe nimeni totuși. Da, joc în 30 de frame-uri și e destul de nasol. Adică mă încurcă. Ce neba se întâmplă? Uite, vedeți? Urmele? Însă ăștia scapă destul de ușor. Mapa asta e și cam nasoală pentru ucigași, știi? Adică, na. Hai, prietene, că te-am văzut de mult. Sunt multe scânduri, multe locuri în care poți să dai jucuri. Ce? Hai să vedem unde se duce. Serios? Seriously, bro? Hai, încărcă! Ok, avem cârligul fix aici. Și facem puncte că-l băgăm în cârlig. Bum. Însă, hai să stăm puțin lângă el, să vedem dacă îl salvează cineva. Oare vine cineva să-l salveze? Abar n-am. Hai să mergem mai departe, lăsăm acolo să moară ca prostul. La generatorul nu prea am ce să fac. În partea cealaltă. Mamă, iau ăștia generatorile și eu n-am omorât pe nimeni, ești nebun? Ok, ok. Bine, trebuia să omor doi dacă stăteam lângă ei, știi, să-i campez. E posibil să fie venit cineva la asta să-l salveze. Hai mă, nu vin și prietenii tăi să salveze, te-au uitat aici. Te-au lăsat uitării. A, uite-l pe ăsta. Bă, Jake, ce faci, boss? Vrei să-ți salvezi prietenul? Mă apropii de microfon, zici că bag eu capul monitor. A, ești mâncat. Jacarino. Tu știi că mori, nu? Ok, hai să vedem. Avem un cârlig fix. Fix aici. A, nu, nu e cârlig aici. Fuck, scapă prostul ăsta. God damn it. Lasă-mă să scape, n-am ce să-i fac altceva, că nu... Dacă avem Iron Grasp-ul, nu mai avea ce să facă, știi? Hai mă, Jacarino, vină înapoi. 3, 2, 1... Face mai multe puncte! Mie îmi convine, nu vine să cred că l-au salvat pe ăsta din cârlig. Serios? L-au scos din cârlig. Se salvează între ei nebunii. Ok, ok. Însă pe ăsta trebuie să-l omorâm neapărat. Tu trebuie să mori. Ușor, ușor, îi prind pe toți și fac multe puncte. Și e distractiv. Însă și ăștia au generatoarele. Uite, aici nu prea avem ce să facem, adică... Sacrifice. Pot să scape foarte ușor. Pot să scape, doamne. Scapă ăștia ușor. Din clădirea aia. E foarte urâtă clădirea aia. Pentru ucigași. Să ascultăm. Nu repară nimeni nimic.
Nu e rău, nu e rău. Nu e nimeni nici aici. Mai avem trei generatoare și trebuie să fim atenți. Nici aici. Și nu-și dau viață între ei, nebunii. Nici aici nu e nimeni. Și ne plimbăm din generator în generator. Până îi găsesc. Au murit doi? Stai, când am murit? Când am omorât eu doi? Nu mi-aduc aminte. Am crezut că am omorât doar unul. Serios? Tare. Habar n-am când a murit primul. Mi-aduc aminte doar că l-am omorât pe ăsta, al doilea. Ok, văd că nu vor să merg la... Oh, e generatorul acolo, nici l-am văzut! Oh... Fuck. Dar nu lucrează nimeni la el. Știi, sunt proști rău de tot. Însă aici nici nu am ce să le fac. Unde se duc ei? Eu nu pricep. Deci e cineva aici? Îl auzeam dacă era. Hai să intrăm aici să vedem. Bă, tu vii la mine acasă! Vin casa mea! Să te ascunzi? A? Dă-te la o parte, hai că te punem în spate aici. Și mai e singura persoană. Și așa, am reușit să-i omor pe toți. Și să vedeți la finalul jocului câte puncte fac. Sigur, fac multe puncte. Nu e nimeni. Ok, ăla ultimul poate să scape prin trapdoor. Nu am ce să-i fac. E liber din partea mea să scape. Oricum, meciul ăsta e o victorie. Dar ați văzut, e interesant să-i lași să scape, să te ajute între ei. E interesant și pentru tine ca supraviețuitor, dar și ca ucigaș, pentru că faci mai multe puncte ca ucigaș, iar ca supraviețuitor te bucuri și tu că te salvează cineva și mai ai o șansă, știi? Na. Dar odată ce o să am parcuri OP, o să fie GG. Pentru că dacă iau Iron Grasp la nivelul 3, nu mai am nicio problemă, îi plimb pe toată harta în cârcă și am deja parcurs să-i văd când se activează porțile pentru câteva secunde, dar am parcurs la nivel mic. Însă o să mă joc mult ca ucigaș. Ce voiam eu să vă spun este că cum mă joc eu ucigaș? Eu fac jocul în window mode, apăs alt enter și fac jocul mic, îl pun pe al doilea monitor, fac o cameră ca ucigaș și îl las acolo și mă uit la videoclipuri pe YouTube să fac ce fac eu de obicei. Când se umple camera, mut jocul pe primul monitor și încep să mă joc meciul respectiv. Altfel nu funcționează, pentru că durează între 5 sau 10 minute să-ți găsească oameni pentru un meci. Destul de mult. Deci pur și simplu îl las pe fundal. Și bă, eu nu înțeleg. Cine mi-a face ultimul supraviețuitor? Chiar nu pricep. Da, deci de obicei la joc un fundal și când se face o cameră plină, atunci atunci mă joc și eu, știi? Pentru că durează până să umple camera ca ucigaș. Ok, ăsta face ceva ciudat aici și nu pricep ce. Ce naiba încerci să faci? Explică-mi și mie. Nu e nimeni aici. Wow, nici nu l-am văzut, ești nebun? Cum era acolo? Habar n-am cum era acolo, nici l-am văzut. Ai, asta e amuzant ca supraviețuitor, că te poți ascunde foarte ușor. No, no. Hai în cârlig. Game over, băieți. Vreau rank ca lumea și pe ucigași. Chiar dacă pe 13 se va reseta rank-ul și va fi trist. No one escaped, sacrifice. GG, boys. Cam până pe aici e bara. Multe puncte, prietenii mei. Multe puncte. 5.000 aici, 4.000 și aici destul de mult. 43.000 de puncte. Și, mă rog, ăștia erau și începători, adică... Bine, că și eu sunt începător pe ucigași, adică dacă ei nu au parcuri, nici eu nu am, știi, adică e oarecum... ok.
Hai să vedem ce puncte mai am pe aici. Interesant. Am luat parcul ăsta care e o porcărie, dar fac level 15 în curând și voi debloca două sloturi. Vedeți că am parcul acesta. Unlocks potential in one auras, așa, survivor auras are revealed to you for a duration of 2 seconds when the exit gates are powered. Vedeți? Și e doar level 1. Mai avem de jucat, totuși, hai cu următorul match. Haideți să ne jucăm, prieteni. Hai să-i măcelărim puțin, să ne batem joc de ei. De băieți. Dăm volumul mai tare ca să auzim tot. Îmi place așa, e o melodie așa rea pe fundal, nu cred că auziți. Încet așa. A ucigașului. Mișto melodia, dar e dată foarte încet, nu știu. Ok. Eu uite, mă, joacă toți. Hai să vă văd. Ok, v-ați dus încolo. Ia uite cum îi văd pe băieți. Opa! Ascunde cineva. Hai să ieșim pe geam puțin. Opa! Ia ce faci, s-a panicat, să învârte, hopa! Vino coace, Dwight! Basărca! Au luat toți un generator, de-aia a fost atât de rapid. Opa! Fii atent! O să te salveze prietenii tăi, stai liniștit, nu te panica. Totul e în regulă, Dwight. Totul este în regulă. Prima dată, stăm puțin pe lângă Dwight să vedem ce se întâmplă. Are prieteni, are... Văd ceva aici. Hei, dulceață! Ce faci? Hei, dulcico! Oh, ușor! Că-ți rupi spatele! Opa! Ușor că... Ușor că-ți rupi spatele! Oh, aproape te-am atins, hă? Ok, acum hai să rupem asta, așa de început, că nu prea îmi place mie. Stai bine acolo, boss? Stai relaxat. Ok, unde naiba a dispărut asta? Hai să ne ducem după sânge. Să mișcă ceva prin iarbă și nu e un iepure. Oh, l-a salvat cineva. N-are nimic. Hai că te băgăm pe tine, uite, e liber cârligul. Le mulțumim băieților. Plecată la fericit, mamă, m-au scăpat. L-am fraierit pe ucigași, sunt șmecher. Ok, rândul tău să stai în cârlig. Hai să stăm lângă ea și să creadă că o campez până își dă hook-ul. Ok. Faci joc de mine, fetiță. Nu coace. Vino la tăticu. Se joacă tăticu cu tine. Opa. Nu, nu. Nu cad în capcane de-astea. Nu coace, la tati. Oh, doare? Hai să-i facem un jucărino. Să vedem că sunt multe scânduri pe aici. Ok. Nu prea-mi place asta, sunt... Sunt foarte multe scânduri aici, uitați-vă și voi. Dar e prea proastă ca să știe... Cum să le folosească? Mă dau așa în față, nu știu de ce. Aia a murit, n-a salvat-o nimeni, ești nebun. Hai că avem cârliga aici pentru tine. Ketchup! Mai ketchup, ketchup! Stai în cârlig! Opa, tropa! Ok! Băieții se cam joacă pe aici. Voi chiar vreți să luați generatoare, nu? Ești nebun, sunteți chiar așa proști? Parem, da. Unde naiba sunt... Oh. Ce avem noi aici? Ce ascundem noi aici? Ei, fetiță! Pe asta e perfect. Oprind. Ding dong, ding dong, ding dong. Opa. Ușor, ușor, că nu ne grăbim. Ușor. A salvat-o cineva pe aia? Sau nu, nu, cred că a murit. Sau? Da, a murit. Vino coace, vino coace, unde fugea? Ia că am spart lemnul ăla. Nu. No. Au murit doi, mă. De ce credeam că a murit doar unul? Iar am crezut că a murit doar unul. Eu nu văd craniul ăla. Deci a murit doi. Perfect. Pam, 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 pam. Hai în cârlig și tu o să mori, că ai mai fost o dată în cârlig.
Boom! A, bă, nu, n-am mai... Înseamnă că Striker a mai fost. Ok, not bad. Nu e rău. Nu este rău deloc, prieteni! Se întâmplă ceva dubios aici? Nu? Ok, nu o salvează nimeni, deci. Nimeni nu te salvează? Perfect. Atunci hai să mergem la un generator. Oh, ce prostie ai făcut. Ia uite ce avem noi aici. Aud ceva. Aud ceva, prieteni. Oare ce e? Ha? Oare cine se ascunde aici? Hmm? Oare e chiar mărețul Dwight? Și prietena lui care e prinsă în cârlig? Ha? Asta e? Opa, gata, deci, gata, GG. GG, ok. Asta a fost mai rapid. Adică meciul ăsta a fost mai rapid, puțin. Ăla a durat parcă 14-15 minute. Oh, ăsta a fost foarte rapid, 5 minute, holy shit. I-am curățat pe toți, ești nebun? Ok, vedeți cum joc? Nu joc să-i campez lângă cârlig. Pur și simplu îi las să plece, să-i salveze altcineva, să se simtă și ei bine. Și după aia bag la loc în cârlig și s-a terminat. Nu e rău, nu e rău deloc. 6.000 aici. Spre deosebire de supraviețuitor, aici nu știu cam ce trebuie să faci ca să câștigi puncte pentru fiecare. Ăsta știu, că primești puncte aici când alergi pe cineva și la sacrifice când omori pe cineva. Dar după aia, altele nu știu cum funcționează. Uite, văd că iau mereu puțin la brutality, nu știu de ce. La brutality probabil primești când îi lovești. Habar n-am. Dar, GG? GG? Ce aș putea să mai spun altceva? GG, boys! Și la finalul episodului, hai să facem level up. Level up. Și aici. Și aici. Și aici. Boom, level 14. Ce nevoie asta? Like a hunting scent hound, you smell tracks of blood. Asta e un porcărie părcul ăsta. A, naiba, e porcărie, mă rog. Hai să luăm tot. Ca să vedeți cum fac level. Dar, mă rog, în mare parte mă interesează prima dată ce pare părcul ăla. Ce părc am. Vreau neapărat Iron Grasp-ul. Chiar îl vreau, măcar la nivelul 1. Să fie cu 25% mai greu, știi? Pentru că atunci va fi distractiv. Da. 5.000, el mănâncă una. Eu mănânc una, el mănâncă una. Și faci mâncă un level, nu vine să cred. Level 15. Your mind has opened up the new possibilities. Second perk slot is now available. You have a keen vision in the darkness of the night. Your vision is 5% clearer. Ok? You get blinded 5... Ce înseamnă your vision is 5%? Am mai văzut parcul ăsta la un ucigaș, dar nu înțeleg ce face. Shadowborn, vezi mai bine în întuneric? Your vision is 5% clearer. Trebuie să încerc parcul ăsta, presupun. Dar mă rog, mai trebuie să-l deblochez. Ok, hai să-l deblocăm aici așa. Și după aia ne oprim. Deci avem două sloturi de parcuri. Eu presupun că voi folosi parcul ăsta să văd supraviețuitorii în momentul în care se pornesc. Când pornesc alea ușile. Adică când se activează cele 5 generatoare. Însă nu știu ce zic despre parcul ăsta. În momentul în care ataci, ai văzut că stai puțin până îți revii. Asta te ajută să-ți revii cu 6%. Ok. Aș vrea să folosesc altceva, totuși. Nu prea. Na. Oi, ok, rămâne așa. Bun. Sper că v-a plăcut episodul acesta, băieți. Vreau să spuneți în comentarii dacă mai vreți să joc ca ucigaș sau dacă vreți să joc în continuare ca supraviețuitor. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!